Fetele care sunteți la început și avem primele 2 zile de descărcare, de obicei după prima zi scaunul este, a doua zi nu mănânci nimic, e și normal că poate să apară să nu ai un scaun normal. Despre toate cauzele care apar, de ce scaunul nu este regulat sau unele fete au și constipații, am vorbit foarte clar și de ce și ce trebuie să facem în mapa informativă. O să găsiți acolo exact tot ceea ce trebuie voi să cunoașteți și în plus la asta o să vedeți chiar și fete care au intrat în program, care aveau câte 7 ani de constipație și care cu programul deja și-au reglat această problemă. Cu siguranță și la voi o să se regleze, găsiți acolo informația, beți apa cât mai înferbântată, introduceți fructele la orele 16:30, măcar 2 kiwi și vedeți că deja începe să se îmbunătățească și tractul digestiv. Și cantitățile de aloe vera care sunt foarte esențiale.